Доброе всем утро, была дневняца. Приветствуем вас в церкви Агапи. Рада видеть вас, что вы выбрали это время и этот день, чтобы прийти в Доме Божьем, чтобы поклониться все вместе Творцу. Перед началом, как сказали в прошлый раз, если у кого-то не выключил звук телефона, выключите и давайте помолимся. Doamne, venim cu mulțumire în fața Ta pentru ziua de astăzi, pentru că prin milă și dragostea Ta ne-ai trezit din paturile noastre și ne-ai dat cu o zi la viețile noastre. Mulțumim, Doamne, pentru că avem ocazia să ne întâlnim din nou în casa Ta. Te rugăm ca să binecuvântezi acest timp, să binecuvântezi următoarele cântări, să binecuvântezi mesajul, să binecuvântezi toți oamenii care au ales să vină aici și care poate mai sunt în drum. Te rugăm, Doamne, ca Tu să ai milă de noi în continuare și să ne faci ucenicii Tăi adevărați. Mă rog, Doamne, ca Tu să ne păzești de orice rău și să binecuvântezi toată țara. De asemenea, Te rugăm să binecuvântezi toate adunările care mai au loc astăzi, acum, pe acest pământ. În numele Fiului Tău, Hristos, ne rugăm. Amin. Amin. Cuvintele psalmistului David. Ascultă glasul rugăciunilor mele când strig către Tine și când îmi ridic mâinile spre locașul Tău cel Sfânt. Binecuvântat să fie Domnul, căci ascultă glasul rugăciunilor mele. Domnul este tăria mea și scutul meu. În El mi se încrede inima și sunt ajutat. De aceea îmi este plină de veselie inima și laud prin cântările mele. Haideți să laudăm pe Domnul. Sufletul meu suspină și tânjește de dor după curțile Domnului. Inima și carnea mea strigă către Domnul cel viu. Ferice de cei ce locuiesc în casa Ta, căci ei tot mai pot să Te laude. Ferice de cei ce își pun tărie în Tine, a căror inimă locuiește încrederea. Încredeți-vă în Domnul în fiecare zi.
славить Тебя всем сердцем своим перед богами и во свою хвалу Тебе. Поклонюсь пред святым храмом Твоим и буду славить имя Твое за Твою милость и верность, потому что Ты вознес превыше всего Твое имя, Твое слово. Господи, все земные цари будут славить Тебя, когда услышат слова из уст Твоих. Они воспоют пути Господне, потому что велика слава Господня. Слава Богу, слава только Ему. Прославим Господь. Славлю я Тебя, мой Бог.
прославьте Бога каждый день, не только в воскресенье. Слава только Ему. Буду превозносить Тебя, мой Бог и Царь, буду славить Твое имя вечно. Каждый день я буду славить Тебя и восхвалять Твое имя. Велик Господь и достоин всякой хвалы. Аминь.